ești proprietar de business sau poate conduci echipe sau poate amândouă și auzi destul de des de la oamenii tăi că li se scurg banii printre degete sau că nu le ajung banii sau că nu știu cum să gestioneze banii sau se mai întâmplă chiar să vină să-ți ceară un avans la avansul de salariu, atunci vreau să spun că există o soluție pentru toate aceste situații de mai devreme. Soluția se numește Investeo Team și este un program de dezvoltare financiară gândit special pentru echipe, pentru oamenii care lucrează împreună. Obiectivul principal este să învețe pe oamenii tăi cum să gestioneze banii lor, iar obiectivul secundar este că aceștia învață cum să administreze și banii companiei. Deci câștigă și o parte și cealaltă. În cazul în care te regăsești în descrierea de mai devreme, hai să discutăm și să vedem cum putem să implementăm Investeo Team în afacerea ta și în echipa ta.